Fraților, bine ați revenit, fraților, la un nou episod de pe acest canal din seria noastră de CSGO competitiv. Suntem ca de obicei alături de Ionuț. Salut! Doar de Ionuț, pentru că n-am mai găsit oameni la ora asta și Ionuț pleacă la meci și ne-am gândit să filmăm așa repede până pleacă el în compe. E 11 și 17 minute dimineața când filmăm. Când filmează Andrei. Filmez. Păi da, când filmezi tu. Bă, da, dimineața pentru noi, că noi ne-am trezit acum, da. Și, da. Eu m-am trezit la 8:30. Tu te-ai trezit mai târziu. Da, eu m-am trezit așa și am zis, hai mă să filmez un videoclip așa în putere. Cu ăla cu neghevul de mi-a dat cap din mers. Să moară. Ah, Doamne. Și l-am dat și pe Ionuț un pic mai tare. Că da-ia. Deci, mai zi o dată cine e. Stai, mă, că s-a pus pe mut, mă. Bă, Ionuțe. Așa, bun. Mai zi-le odată cine este. E finul meu. Da. Și are 2 ani jumate, deci... 3 ani. Da, 3 ani. Ah, dă-te mă încolo. Eu sunt simple, mă, cu ce te pui tu? Cuțitaș și mititaș. Bun, și vreau să-mi iau un skin pe M4, pentru că n-am deloc skin și mi-aș lua un... Cum se numea ăla? Tragedică! Trage-mă, dică! Ce? I-am dat 93 lui ăla, mă! Lol. Bun. Și sper să se audă mai bine, Ionuț, pentru că l-am dat mai tare, că am văzut că în episodul trecut se auzea cam încet. Și da. Iarăși, Doamne. Mă, Ionuțe. Ionuțe. De ce lui ăsta îi se strică microfonul, mă? Mă, Ionuț. Da, frate. Zi. Auzi? Nu te mai pune, mă, pe mod. Vezi că te auzi cam încet. Aud? Da, te auzi acum. Bun. Mamă, cât de tare ți se aude tastatura. Bine, și mie mi se aude, dar e mecanică. Sunt mecanice. Cum nu ți-am dat, mă, cap? Domne, dă-mă, că... Ce nab. Țănab. Bun, și imediat se duce și Oarabapul și îi dăm drumul. Ia să vedem dacă filmează. Bun, filmează. Bun, și astăzi eu să postez 2 episoade, pentru că episodul acesta și încă un episod în tutorial. Pentru că, frate, chiar nu știu, dar n-am timp. Azi am 2 meciuri. Și eu am tot 2. Da. Și mâine, și poi mâine tot 2 am. Sau 1. Avem unul pe mine. Mort? Simple, eu sunt simple, mă. Te pui cu simple, o să mă. Bebe. Știi, mă. Stai calm. Că îi face aici, tata e simplu. Mami. Doamne, îi face simple aici, mă. Îi ia la picioare. Imit? Vent low. Am murit? Dă-i, mă. Bine, mă. Lasă-mi difuzul. Lasă-mi, mă, că e video-ul meu. Mă, lasă-mă mie, mă. Doamne, ferească, ce nablet. Ce-mi place skin-ul ăsta.
Bine, boss. Am dat și eu 2 tepuri. Uite așa, bam, bam. Am luat unul și un asist. Vrei să-ți dau cap la mine în video? Da, că îți dau report. Nu-ți dau, Chiar- mă, report. 200 pe... nu, las. Am. Dacă vrei ți-l dau. Deci, din prima rundă am 4900 bani, nu cred. Bun. Unul mid! E low HP mid. Am dat 25. Unde e mami? E mid, mă. Era mid. Doamne. Simple, mă, Simple e cel mai bun jucător CSGO. Bine, mă! Cum ai scăpat? Du-te, mă, bagă-te! Bagă-te, mă! Bagă-te! Du-te, mă, că-i stânga. Acolo. Du-te, mă! Ai armă! Am bombă în față. A. Stai mai aici. Joacă la timp. La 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 la. Bun, mamă, ce mă doare poarta. Bine, boss. Ia Eagle-ul. Și m-a dus el pe aproape ultimul loc. Să-mi dai... Nu, las. Ia uite câți bani am aici frumos. Nu știu dacă se jocă pe... Nu ți ia VP. Ia și tu un MP sau ceva runda asta. Am luat. Asta ți-ai un MP runda asta. Și îți luai runda viitoare. Nu, mă, că o să-mi ia am bani și... Bine. Domne, hai, intri. Să intra mid. Să mor tu că mă mor, da. Vreau să dau flash. Hai, dă-i că e low. Dă-i că e low, e low, e low. I-am dat și eu. Și-a luat flash-ul, și-a luat flash-ul. Mă duc pe el. Nu că B1, că sunt toți aici. Tu low, tu very low. Mă duc eu, iau pe la spate, bă. Stai cu bombă. One more very low. Nice. Ce dă Simple, ești nebun. Joci tu AVP sau? Ce? Ei dau Avem pauză, mă, nu joc AVP. Nu, Ia-ți, nici. Nu joc. Sau hai. ia-ți, mă, că ești singurul. Hai să-mi dai și mie un deagle sau ceva. Da, logic, am Dă și bănuți. mie. Ia că-mi iau și eu. Ți l-am aruncat acolo, ia-l pe primul. Că îl iau pe al doilea. Bună! Trebuia ăștia, mă, să facă mai lung videoul. Câte like-uri ai strâns? Nu știu. Dar parcă, nu știu, parcă... Băi, uite-te! Nu mă uit acum, mă. Ia-l pe primul. Doamne. Haide. Și cred că la 50 de abonați, deci la 50 de abonați îmi pun facecam. Mă, mi-a luat deagle-ul. Hai, mă, că mi-au eu altul, că sunt bun. Dacă acum nu era, dacă acum nu filmam, îl omoram pe ăla să mă rog. Un omort? Bine, era bot. Unul e sus acolo pe mid, la boost. Îl bat, sigur. Sus, la boost. La boost, mă. Cred că a plecat. Plecă, ești bun. L-ai văzut tu pe ăla? Din mers ți-a dat. Nu-i da report, că... Nu-i dau, da. Ce flash, mă. Ce ratat e ăsta.
Bine, mă. Să știi că doar... Uite, ăla era la boost. Am boost. Las boost. Boost, go. Go. Lasă-l, mă, lasă. Măi, am voice enable 0. Voice... Nu te aude. Dar ăștia vorbesc în continuu. Nu vorbesc deloc ăștia, mă. Ba da. Eu văd că nu vorbesc. Ia zi ceva, zi ceva. Go hit low. Uite, te aud. Mamă, ce zbuze e microfonul, mă. Dar nu pe Skype. Pe CSGO. Hello. Go! Go! I think he go B. Or stay there. In Go. your ref. Nice. Take it BP, take it BP behind. Shut the fuck up. Shut Behind. the fuck Behind. No, he had. He killed. Mai era, Give me era that. și acolo. Give me the WP, please. Mă, up. Hold on. joc doar eu AVP cu tine. Ia că mi-au și... We're gonna Boss, need to am go bani. to just to fucking annoying, sorry. Ăștia vorbesc în continuu, deci le dau bloc. The squeakers or Da. me? Cum Uite-te facem, la mă, boost, bloc? uite-te la boost. Ține-mă boost. Te țin, dar dacă intră vreunul, mă, ține-l, mă, mai bine. Info. Dar nu-i boost. Mintu. E mid? A, nu, e B, e B, e B, e B. Hai, B. Lasă-l mie, lasă-l mie, please. Ne. I-am dat 2 hit. Bună! Știu că sunt pe Și încă o dată nu uitați, și dacă nu v-am zis, nu uitați să dați un like, un subscribe și toate cele. Dacă vă place seria aceasta de CSGO competitiv alături de Ionuț, Yeah. a zis și ăsta ea fix când am terminat. Lol. Fii atent, eu Alone, te țin mie, tu mă ții la boost. Nu, tu mă ții la bus. Bine. Squeaky. Squeaky. Auzi, mă. Hai, unde zicem? Da, ăsta acolo. Că le trag. De ce aici țin ținta? Ținta. Lol, cum sună? Unde e? Okay, B. Okay, mid. Mid? Mă, dar nu mai apăm niciun kill. Mă, lăsați-mi, mă, și mie. Ăla-i site-a. Îl iau eu. Poate ne face la pe toți, mă. Du-te, mă, încolo. Deci îmi vine să-i dau lamă lui ăsta, mă. Ce pute la wc. Doamne, mă, pe filmare. Dă-te încolo. Da, și s-a pus pe... Da. Scuzați pentru asta. Duceți-vă pe canal la el și dați hate, nu la mine, pentru asta. Și tușesc, dar nu sunt răcit, dar chiar nu știu de ce. Ce-ai făcut, mă? Să-ți fie, mă, rușine la mine în video. Asta e. În fine. There are two. Maybe going in payment. Ăla cred că a murit la boost. Nu, am murit în main. E sigur. Sigur. Le țin pe mid. Mă duc la bombă. SB. One squeaky. Și eram sigur. Camp. Bă, dar nu stați la bombă. Nu cred, dar la bomba. Ok? Nice.
Nice, nice, nice. Nice. That's squeaky. Nice. Squeaky. Defuse. Defuse, Nice defuse. team. Hai, eu fug că dacă e... Da. Și dă-mă ăla de pe primul loc. Da, și nu mai mi-am setat eu să nu mai se... Nu știu cum să explic. Să nu mai cânte, de exemplu, când câștigi sau ceva. Că mă enerva efectiv și n-auzeam. Când era așa intens, când era plantată bomba, n-auzeam. Și, na. Și se pare că s-a pus pe mut, Ionuț. Deci, ți-o trag rău. Ține-mă, eu mă uit la boost-ul invers. Ok. Mi-a intrat min, ce Doamne. faci? Cum, mă? Eu plec, Squeaky. mă. Hey, man. Eu plec, că mi-e frică. Vreau să uit. Mid. Itei. Ia. Ei. Yeah, hey, man. Și unul sigur e 30, mă. One mid. Sigur intră aici. One highway. Vreau să schimbăm în stânga ta. Știam, mă, că intră acolo. Îmi dai și mie un AWP sau un drop ceva? Doamne, și știam, mă. Dă-mi arma ta și-ți dau ăsta. Nu. A, ba da, hai. Ți-am dat flash-ul. Mai dau unul. Eu sunt în B. A, zic că ea. Info. Info. Yeah. Come, boost me, yellow, boost me. Yellow! Du-te-mă încolo. Știam eu că e una. Yeah. Ah. Hey. Quad. One squeaky. Nu vă mă. Dați? Deci dacă dau la mine video pe aici, mă. What the fuck did all go there? Main one. Vino repede, vino aici. Doamne. Vino repede la mine. Mă, pune-te pe mulți. Mă, fă și Uite-mă main, fă și- uite-te main, uite-te main. Ok. Că ține eu scuite. Da, e B. Au dat rotate. Nice. Mid. Bravo, În sfârșit, mă. bravo. N-am crezut că e mid, am crezut că se cer un bec. Eu m-am uitat ușor, dar... Mă, am scor decent. Da, ăla de pe primul loc cred că dă rank, sigur. Deci dacă dau rank în video, mă, sunt cel mai fericit, mă. Unul a fost mid. Ia, și mid. Da, e mid. It's mid. It's mid, guys, mid. Go. Nice. Okay, nice.
Go, go, go. Nice, man, nice. Știi că ăla te-a înjurat, nu? Reload. Știi că ăla te-a înjurat. Care? Ancient ăla. Shut the fuck up. Ok. Ok, blochez pentru că poate înjura în video, mă să vezi ce kick îi dădeam. Doamne. Bun, și ăștia dacă fac runda sunt șmecher, mă. Sus. Lasă. Defuse. Chicken up. Lol. Bun, ăștia sunt șmecheri. Avem echipă bună. Dar nu pot să zic că ne cară. Câți bani am. Tu un site. Simple, Nu știu ce să-mi iau, mă. Un drop, un Îmi iau la UMP, nimereală. Dă-și mie un UMP. Deci îmi iau la nimereală. Mi-am luat siringă. În fine, mi-am luat siringă pentru că am de la nimereală. Hey, clear for now. Mid clear. Nu prea știu eu prea bine engleză, dar cât să fiu. It's B. Big guys. Scuzați pentru sunetul acesta, dar a intrat mama în cameră, știi? Și voi și ce mă faci, mă? Ce nabi ăsta? Nice. Bine, mă. Un ultimul EB. E low HP. Let's be. Da, low, frate. Hai că-l faci, mă, sigur. E low HP. Și-ai și acá. Shift. Shift și intră un pic în dreapta. Nu te arătă prea mult. Stânga e stânga. Sau... Mă, dar măcar unde-i bomba? Cine nu știe lor? Deci dacă de-abia mă aud eu. Ia, ce face? De ce ai tras? Joacă la timp, joacă-mă la timp. Ia AVP-ul. E Medusa, mă! Mă, e Medusa! Du-te, mă, ia AVP-ul, Medusa. A, nu, bă, credeam că e Medusa, lol. Da, și vreau să-l sperii. Da. Face runda, sigur. Du-te, mă. Da-i defus. Bine, boy! Ce faci? Doamne. Mă! Mă, ce m-a speriat, mă! Deci dacă nu luai bomba... Doamne! Se pare că... Este un pic... Mă... Chiar nu știu ce face Ionuț. Ce, mă, de ce te-ai pus pe mâț? Știi, tu familia. Oh, Doamne, mă, dar zi-le și tu să nu deranjezi, mă. Da, mai... Mid, mă. Minți. Am pus quickie. De B, e B. E de B. Nice. Mamă. Maybe A? Mare. Okay. Yes. No, it's B. No, it isn't. Yeah, but I said ace. Ia uite ce e aici, în mormântare. Da, da. Ah. Bun. Vrei să stau acá? Ce? Da. Unde? Mama. Mă duc B. Hai, goi.
Vreau și eu să dau un ace, mă. Un ace. Mort. Să nici dacă intră Mid e clear. ăla. E bomba de mort. Bun. Ia stați un pic să văd ceva aici. Bun, se vede bine. Yellow, you won't take it? Vrei Deagle? Eu? Da. Ne. Stai mă să-mi intre în CS iarăși. What? Mi se blocă. Așa bă. Mamă ce m-a speriat, lol. Credeam că nu mai văd jucătorii. Bine, o comandă, dar... Hai B, B. Nu ia. E bomba B, hai B mă, că e bomba B. One mid. E B. Da. I-am dat și hit. Nu știu la cine am dat hit, stai un pic să văd. I-am dat hit la ăla care i-am dat eu hit. I-am dat minus 52. I-am dat... Mă, uite-te la banii mei. Cât ai? 10.000. Eu am 15.500. Da, da, am bani în cap. Ce? Am bani în cap. Ah. Da, dodiți-vă, mă. Ce razi dă, mă. Ce le-ai dat tu câte un hit și I'm atunci aiming bomb there. fur kill-ul. Băi, le-am dat la toți la hit. Da, mă, și s-a pus. Și eu eram cu tine, mă uitam cum mor. Nice him. GH, îi batem pe ăștia la 1, bă. Ca așa, dacă îi batem la 1, așa până în titlu. Uite, mă întinde mă la mine în video. Dar nu mă întind. De ce ai făcut? Bine, ne somn. Trebuie să recunosc. Mie mi-e somn. Eu am 12. La 1 avem meci. Da, De fapt, eu am meci, tu ai la 2. da. Pentru că eu am în campionat Champions. Da, dar tu ești mai mic ca mine. Știu. Tu ai 11 ani, câți ai? Da. Dă-te. Ce are ăsta, Deagle? Toți-s. Cum ar la luat? Hello! I-am dat. Dă-te din față, dă-te. Dă-te că-ți fac bloc. Dă-te, Andrei! M-a omorât și pe mine. Cât i-ai dat? Nu i-am dat nimica. Cum, mă? I-am dat 67 în 5 hituri. I-am dat 37. N-ai cum, mă, să-i dai 37. N-ai cum. Doamne, mă. Zic că e low. It's low. Mă, iarăși intram, mă, peste el, mă. Deci videoclipul ăsta... Nu știu. Bună! Și facem și noi aici meciul. Good game, boss. Și mergem aici frumos, un rush de încheiere. Aia deja s-au dat kick, au 3 boți, deci da. Mamă, nu joacă în 2. Au 3 boți, boss. N-au cum să ne facă. Ăsta are Deagle nou. Știi că acum ar putea să-și dea kick singur. Unul între altul. Ce încearcă el să fură, mă. GG. Bun, ia Am mâncat. sfârșit, am rang 23. Lieutenant
Eu am făcut rank cu full și mi s-a resetat, bă. Bă, n-am dat rank, dar cum să nu dau rank și am dat doar 147 XP. Ce rankuri aveau? N-aveau cum, bă. Unul era MG1. Dar sigur au jucat, mă, în lobby de 3. Ăștia. Uite, aceia 3. Bun, fraților, cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați un like, subscribe și toate cele. Pa, La pa! revedere!